parfumuri de la Ariana Grande. Bună, prieteni, și astăzi vom face unboxing la parfumurile de la Ariana Grande. Și haideți să le deschidem mai repede. După cum vedeți, sunt pe trambulină. Mi-am luat acesta Thank You Next Rose și parfumul Mood. Haideți mai întâi să-l mirosim pe acesta. Miroase a cocos cu ceva bomboane. Și haideți să vedem cum miroase acesta. La fel și acesta îmi place. Miroase a vanilie. Scrieți-mi în comentarii ce parfumuri voi aveți. Pa!